Astăzi am fost la Sephora și am luat câte ceva și vreau să facem un haul împreună. Prima dată mi-am luat acest parfum. Miroase senzațional. Miroase, wow, e ceva foarte, foarte frumos, e franțuzesc. Deja l-am scos din ambalaj pentru că m-am dat cu el. Vai, e superb. E foarte, foarte frumos și credeți-mă, acum vine întrebarea, e cumva de băieți? Nu, nu, categoric nu este de băieți, este doar de fete. Mi-am luat un ruj de la Kylie. Deci e pentru prima dată să încerc ceva de la Kylie. Și am luat o pudră de la Anastasia Beverly Hills. O să o și desfac ca să o vedeți. Vreau să vă zic că am vrut să cumpăr pudra asta de foarte, foarte mult timp. Eu de obicei nu prea folosesc pudra atunci când mă machiez, dar vreau să vă zic că cred că își merită banii, sincer, pudra asta. E și cantitate multă și iar foarte, foarte frumoasă. Și să știți că e pentru prima dată când încerc o pudră de la Anastasia Beverly Hills. Pentru că înainte doar încercam de la Essence sau din altă parte. Asta este tot! Vă pupăcesc!